cea mai mare provocare, cea mai adevărată colaborare. Vino pentru achitori! Denisa, alături de copilul de aur, Mr. Juve și Șușanu. Paharnic cu Mr. Juve și Liviu! Bagă-l măi, tată-mii! Irigație! Hei, Florin Beșteptei! Aici Nicolae Guță și Șușanu! Noi suntem cei care vă schimbăm programul! Atenție că iar vă dăm o lecție! Nicolae Guță cu Mr. Juve și Șușanu! Asta-i cel mai nou! Domnul Florin Pește! Lasă mea vagabondul, dragă pe mine! Lasă pe mine! Afară-te! Și Mr. Juve de la Play AK! Și cu prietenii mei! Facem rație în femei, mă, toată, mă! Din partea mea, Vali Mișelie, împreună cu Liviu Puștu și Cristina de la Asmoze, dedicăm această melodie pentru toți bărbații din România. Pentru toți bărbații bandiți care lipsesc de acasă. Venim în burță! Liviu Puștu alături de Șușanu, cea mai frumoasă melodie pentru toate țigănțile frumoase, dar și fițoase. Îndrăguță Nicolae! Și Șușanu, cel mai tare rapper! Să salută discoteca, mă! Cea mai nouă melodie adusă de Liviu Puștu, numai de la Istanbul, pentru toată lumea. N-ai unde să fugi, că peste tot suntem noi și o să facem mare război, mă! E ca bă, băieții, mă! Florin Salam! Este mai mulțumim să pune cu noi. Uzi de noi. Vorbești de șmecherie și tu pe exact. Și cu metri. Nicolae Guță și Mr. Juve Florin Pește și Guță la Play AK! Asta e, mă, cea mai tare! cea mai tare colaborare! Nicolae Guță și Roxana Prințesa Ardealului! Bine să mergem! Asta-i cea mai șmechere, cea mai tare, cea mai șmechere, cea mai tare, cea mai tare, cea mai tare! Florin Pește și nebunii de la Play AK! O pusă toată Șușanu să fie! Și improvizăm Numărul 1! Nidel de la Verula! Hai, băieri, îi Guță cum stă treaba! Din partea mea, Liviu Puștu, și pentru nevasta lui scumpă, pentru Anca.